Bună seara, sunt Rule Slăunț Nicolae. Astăzi vom discuta un caz pe internet. Uitați, Elisabeta Moraru, fata de la Google. Uitați, este fata care crea Google managerul pe internațional pe Statele Unite ale Americii. Uite. Asta e. Care lucrează în IT sunt bărbați, nu? Uite aici. Hai să vorbim un pic de asta. Să dăm încet. Asta e fata, Elisabeta Moraru. Deci asta e un lucru foarte important. Îi se mai spune Ela Moraru. Uite, Ela Moraru, uite. Vezi? Și asta e. E diferită decât ceea ce ne-am... Deci frumoasă e fata. Cu ce ne-am obișnuit până acum. Ela Moraru, de la Google, Elisabeta Moraru. Țigară de pe stradă și a replicat ADN-ul pe care l-a găsit pe salivă și folosind acel ADN a creat... Te vezi mult. Te pup aici dulce. Și statui Sărută aici continuu dulce. Te vezi mult. Fii atent. Ela Moraru să uite. Elisabeta ce Google, uite, vezi? Uite, facă Google. Hai să arăt ceva Elisabeta Moraru ca să ștergi de pe internet tot ce este rău. Și hai să arăt repede. Greșesc. Crima. Hai mai repede. Așa. Crimele. Am greșit. Dezlegat, hai că trece timpul. Așa. Cred că asta e. Da, asta. Fii atent aici, Elisabeta Moraru, fii atent aici. Fii atent aici. La Moreni. A jucat Counter-Strike. Tatăl adolescentului nu mai are putere. Astăzi aproape că s-a prăbușit după ce legiștii au spus că pe trupul nevestei au găsit 10 de răni, semn că băiatul a lovit orbește. Cumplit este că tânărul se purta ciudat de multă vreme. Calculatorul era singur. Tu-s calculatorul, mătii, dar și mâini. Tu-s calculatorul, mătii. Când veneam în vizită că e un copil cu porniri grele. Stătea câte 5 ore până de la 50 până la 10 noapte. Măi, eu nu știu ce faci mama acolo. Soțul îndurerat nu-și poate ierta că a trimis-o în dimineața crimei să vadă notele copilului. Bănuiau că are multe absențe și a fi vrut să ia măsuri. Femeia nici măcar n-a apucat să iasă din casă pentru că fiul ei... Mă, Ioniță, mă, cu ce ți-am greșit, mă, Ioniță, te-a picat pe ochii din cap? Cu ce ți-am greșit eu, mă, Ionică, mă? Mă, Ionică, te-am iubit ca ochii din cap, mă, Ionică, uite-te, mă, la mine. Și totuși de unde... Uite, de la jocul cu cuțite. E posibil ca psihologul. Orele au fost foarte multe și timpul a fost foarte îndelungat petrecut în fața calculatorului. Uite cu Counter-Strike. Uite jocul Counter-Strike, vezi? Violente de o asemenea cruzime. A acționat cu o violență extremă, a aplicat o multitudine de lovituri menite să suprime... Bine, fii atent, așa, gata. Fii atent, Elisabeta Moraru, te rog frumos, să ștergi tot ce este rău de pe internet. Toate jocurile cu cuțite, Counter-Strike, să ștergi tot ce este Zula, cu împușcături, cuțite, Counter-Strike, să ștergi filme pornografice, RedTube, care face relații erotice pe gură. Nu-i de râs. Elisabeta Moraru, să securizezi tot Facebook-ul la toți băieții și fetele, Rafael Corang, Petricea Munteanu, Andrei, pe Pațilea Mihaela, Cristea Mariana, Daniel Chisea, Tudoriță Vaci. Nu mă, las că să securizezi contul, că nu le zic despre ei. Să securizezi contul la Rafael Corang, doamna Gogiu, uite. Bine. Elisabeta Moraru, prieteni, să mai securizezi și contul lui Ignea Nicoleta Mariana, Sergiu Bebiță Istrate Viorel. Și să mai securizezi și contul lui Rola Eselena, Nișoara Ana, Maria Crețu, Andreea Cibotaru, la toate fetele și la toți băieții. Ce băieți mai sunt? Mai știu.
nu mai știu, să creezi toate conturile de pe Facebook, de pe internet și să știi tot ce este rău de pe internet. Că ai văzut că cine se joacă pe internet cu prostii, ai văzut ce se întâmplă. Se întâmplă crimă la Moreni, că băiatul ăla respectiv s-a jucat Counter-Strike și în fine și prostii și prostii. Așa, Elisabeta, cu moralul e cea mai puternică fată. Să transmiți la NASA, ai NASA din cer și să... La eBay, la cei care joc cu internetul, San Mateo, YouTube, Fumițarea, Mark Zuckerberg, Facebook, Kevin Instagram, tu cu Google Elisabeta Moraru, Messenger, Pricop, orice tot ce este pe internet rău să șteargă, să rămână mai ce e bine, muzică frumoasă, fără înjurături, orice și jocuri frumoase. Ai văzut de la Balena Albastră anul trecut în 2018 sau 2013 câte fete s-au sinucis să bacă s-a aruncat de la doamna Thomas Maranda Mariana de la etajul 10. S-a aruncat de la etajul 10. Acum unul s-a pus și a tăiat cât. Felul, Elisabeta Moranu, te-ai văzut mult de tot, să ai grijă de tine, da? Să se cuzezi tot, să știi că ai văzut că multe crime se întâmplă, uite, cu Gheorghe Dincă, cu Caracal, cu... Uite, cu site-ul fără.pt, cu hackerii, să-i lași pe hackerii în pace, să-i dai la poliție, că ea fac rău, sparge contul, face holograme, îi creează pornografie, să tâmpenii, în fine. Papa Elisabeta Moraru, te iubesc mult de sunt Ruleț Laurențiu Nicolae.